Got it. Bună seara! Bună Bună seara! Bună seara! seara, everybody! Ne bucurăm să vă avem din nou alături de noi și într-un decor de toamnă, noiembrie, ploaie, cred că s-a oprit ploaia în București. Și luminițe de Crăciun. Ne-am gândit să aducem culoare și playfulness, măcar pe o parte a panelului, dacă mă uit la Alina și la Dan. Eu am fost total neinspirat și sunt într-un blămaren. Vrei să vorbim despre asta, Vlad? Nu. Bucuria cea mai mare e că punem în Creuzet de ceva timp și încercăm să construim o zonă de creativitate în asociere cu coaching-ul și mentoratul. Și ne bucurăm să-l avem pe Dan, și regizor, și actor, și coach profesionist, alături de noi, să gestioneze această serie care începe acum și să ne aducă bucurie, veselie, armonie, așa, no pressure. tot ce e nevoie și tot ce știm noi că există ca acolo prin teatru, tensiune. Vezi că te aud... Cred că cineva mă urmărește și pe Facebook. Asta e bine, nu? Dan, da. Nu știu dacă mai ai nevoie să spun altceva despre tine, doar că scena ți aparține. Da, păi dacă m-ai introdus, îmi venea să fac Vogue. Da, mulțumesc frumos, Vlad. Sunt onorat de invitația asta și mai ales că noi am vorbit de curând de faptul că vreți să aduceți acest input pe tehnici creative în coaching. Sunt curios, în afară de noi care suntem sigur coach, cine mai e pe aici, ca să știu cui mă adresez. Oricum, după aia o să fie o mulțime care o să fie pe aici și noi să mai vedem, dar măcar acum. Din câte știu, și Simona e oarecum, pentru că ce face ea este mișto și o să vorbim mai târziu despre asta. Așa. Dar dacă... coach are coachul lui, nu? Cam așa e, da. Bun, și dacă mai sunt, oricum ideea e să fim interactivi. Eu m-am gândit la niște joculețe, dar cum cel mai mișto e dansul în moment, o să vedem ce o să iasă din toate chestiile astea. Fiind așa noi între noi, deocamdată mai lipsește o carne cu vin fiert și ne relaxăm rapid. Bun, o să-i dau drumul. Cum ai spus, Vlad, în ceea ce mă privește, este un multiplu strat de experiențe. Eu am ajuns în coaching după o carieră destul de consistentă ca regizor de teatru. Nu că s-ar fi întrerupt, dimpotrivă, acum se deschide și spre regia de operă, dar în contextul în care a apărut eu am realizat atunci că ceea ce făceam cel mai bine cu actorii din fața mea era să iau pe fiecare în parte și să le creez cadrul de a se întâlni mai bine cu personajul, de a scoate cât mai multe resurse din ei pentru a se întâlni cu personajul. De multe ori nu mi-ajungea timpul să finisez spectacolul care să arate mai bine, pentru că eram mult mai preocupat de procesele de creștere pe care le vedeam la actori. Și atunci cineva mi-a spus la un moment dat, băi, vezi că asta e altă meserie. Și am făcut o certificare foarte faină cu o companie americană pe care o iubesc și acum sunt coach certificat internațional prin International Coach Federation. Ceea ce înseamnă că sunt o struțocămilă, adică lucrez și în teatru, și în business. Am făcut și puțină publicitate, televiziune, am scris o carte pentru copii, am scris la Cosmopolitan, lucrez cu companii mari din România pe zona de dezvoltare de leadership, comunicare, presentation skills. Cam asta, așa pe scurt, cât să se înțeleagă că sunt așa din toate câte un pic și nu știu exact ce din fiecare. Iar în această seară mă gândeam să vă propun niște perspective noi relativ la relația de coaching. Întrebare. Asta e întrebare de meditație, pentru că cei care o să vină după o să mediteze, nu o să pot să răspundă live. Deci, e cineva care a fost vreodată într-un proces de coaching aici? Ca să știm despre ce vorbim? Ok. Bun. Da. De obicei, așa pe scurt, pe înțelesul tuturor, ca la biblioteca pentru toți, nu? Cum erau volumele alea. Este un proces interesant în care
parteneriezi cu cineva care îți oferă perspective noi, îți spune ce vede la tine, stimulează următorii pași de acțiune, că despre asta e vorba, de acțiune care să te transforme. Adică ești într-un punct de blocaj, de dezechilibru, de neîmplinire, de I don't know. Și în procesele care sunt mai lungi sau mai scurte în funcție de timpul fiecăruia se produce acea transformare, pentru că e unul lângă tine, antrenorul, că de acolo vine coach-ul, care spune hai că poți, hai un pic, hai, ce ai zice dacă? Ce zice dacă te duce în loc de jumătate de oră, o oră la sală? Ce ai zice dacă? Dă-mi un semn când ajungi la sală. Trimite-mi o poză cu tine în costum. Hai să vedem. Și asta este o formă, dacă vrei, de parteneriat foarte faină. De fapt, coachul e un prieten profesionist. Spre deosebire de un prieten normal, pe coach îl poți concedia. Și asta este parte bună, pentru că poți contracta exact ce vrei să obții de la el. Asta m-a fascinat întotdeauna în meseria asta, că poți să contractezi o relație exact așa cum ți-ai dorit să funcționeze pentru tine. Și asta este rar. De obicei, relațiile sunt cum sunt în viața de zi cu zi și aici poți să... Pentru că eu întreb întotdeauna un om care vine către mine, ce vrei de la mine? Cu ce aș putea să te ajut? Cu ce ți-aș putea fi de folos? Care ar fi? Ce aștepți de la mine? Cum să fiu? Cât de pushy? Cât de așa drăguț? Când nu-ți faci temele, ce să fac? Deci cam... Astea sunt zonele. Și acum, de obicei, coaching-ul poate deveni extrem de serios, da? Adică este o chestie deep, nu? Ne luăm în serios, lucrăm cu viețile oamenilor, ceea ce da, e o treabă foarte serioasă. Însă, Sir Ken Robinson spunea că suntem într-un imperialism al adultului. Adică adultul a decis el că toată treaba asta este foarte serioasă. Viața este foarte serioasă și este temeinic construită și nu ca pe distracție. Adică, știi, cel mult era work hard, play hard. Adică no pressure. Și asta pentru că de obicei, tot el spunea, noi stăm în cap. Acum, în cap sunt multe surse, dar noi mai avem, capul e o proporție mică din corp, nu? În rest este foarte mult corp. Cele mai bune decizii pe care le-au luat vreodată oamenii cu care am lucrat au fost din corp. Adică în momentul în care i-am dus acolo și am întrebat, ok, show me, arată-mi ce vrei cu adevărat, ridică-te puțin în picioare și arată-mi. Și asta este, dacă vreți, ceva care se cheamă embodiment, puțin mai greu de tradus în română, o formă de corporalitate, de activare a unor resurse pe care le avem cu toții, pe care le știam când eram mici, dar pe care cumva noi am decis că nu, acum când suntem adulți nu mai e serioasă treaba. Dar înainte să procedem, facem un mic exercițiu apropo de jucăușenie și vă invit să vă uitați în jurul vostru și să alegeți în câteva secunde un obiect care să fie reprezentativ pentru voi, care să vorbească despre voi. Ok, mulțumesc, Simona. Trebuie să fac și eu asta. Da, am găsit. Tu ce ai acolo, Vlad? Wow, ce frumos! Ok, haideți să vorbim puțin despre asta, într-o propoziție, cum de e asta reprezentativ pentru voi? Cine începe? Hai că încep eu, că am arătat eu prima. Păi eu sunt lipită de ele de ceva timp și ascult. Mi le-am dorit foarte mult, sunt o achiziție recentă. Și prin prisma meseriei mele, cam asta fac. Ascult. Tu asculți vorbe, eu ascult cântec, să zic. Deci, da. Ok. Cam așa ar fi simbolul. Foarte tare, mulțumesc, Simona, foarte tare. Așa e. Altcineva? Vlad? Să facem un gender balance? Aș merge pe varianta de mașină electrică, în care în același timp și consumi și produci energie atunci când îți place ceea ce faci. Super tare. Și ai și impact mic asupra mediului. Da, corect. Așa e. Ok. Alina? Aceasta este o bucată de sequoia petrificată, pentru că eu sunt acum într-un proces de transformare. Mi-am deschis propria practică de coaching care se cheamă Sequoia Path și Sequoia... Trebuie să spun, pentru că internetul din Olanda văd că nu e așa șmecre ca la din România. Așa este, mi-a arătat că este unstable. Așa e, vine mai greu din Olanda. Și pentru mine asta este un simbol de conexiune cu natura, de ancorare în prezent și în mine însă.
Și asta este ceea ce aleg. Super tare, mersi. Eu am pus mâna pe această cameră care se pune la telefon, pe această lunetă, pentru că este despre a vedea lucrurile în diferite perspective, despre a transforma, de exemplu, un obiect care poate fi simplu telefon într-o cameră, de a te transforma, de a adăuga chestii, de a îmbunătăți, de a pune focusul unde trebuie. Deci cam despre asta și mă bucur că le-am toate împrăștiate pe aici, nu văd cum arată camera, că e de artist și am putut să pun mâna pe el. Mulțumesc foarte mult pentru participare. Cum a fost experiența asta pentru voi, să vă prezentați un obiect? Diferită. Complicată. Da? Ok, mersi. Ideea este că noi în teatru folosim foarte mult obiectele pentru a da formă. Țin minte că profesorul meu de regie, apropo de creativitate și playfulness, ne-a pus să strângem într-un caiet toate substantivele din dicționar. Câteva zile cu toți am scos toate substantivele din dicționar, tot ce era substantiv. Eram foarte nedumerit de ce începem noi o muncă așa transformatoare ca regia cu scoaterea obiectelor din dicționar. De fapt, după aceea ne spunea că este absolut extrem de util să alegi random un obiect într-o scenă în care nu ai nicio idee cum să dezvolți acțiunea. De exemplu, suveică. Arunci în Richard al III-lea o suveică. Sau asta de clipper, de tăiat unghii. Știi? Și în momentul în care ai pus acolo un obiect, acesta își găsește utilitatea și cumva acorează totul în jurul lui. Obiectele creează acțiune în jurul lor. Așa cum și gândul, intenția creează acțiune. Bun, revenind la embodiment. Am citit recent și pentru cei interesați o să dau mai târziu, dacă mă contactați, un articol foarte bine documentat despre ce înseamnă playfulness-ul, jucăușenia, ca să spun așa, în procesele de coaching. Este un articol recent din 2020 făcut de International Coach Federation, bine documentat, care vorbește exact despre insuficiența cu care a fost studiată joaca adultului. Pentru că noi aici am pierdut, acum eu sunt foarte serios, dar în curând schimbăm foaia. Deci, pentru că noi ne-am obișnuit să stăm în cap, așa cum vă spuneam, și resursele de fapt sunt în corp. În coaching lucrăm cu multe chestii, dar, de exemplu, lucrăm cu credințele limitative. Știe cineva ce sunt alea, credințe limitative? Știe lumea, dar mai trebuie să zic și eu ceva, nu? Deci, credințe limitative sunt alea în care spui, sunt prea bătrân ca să mai fac asta. N-am experiență eu eu nu știu să fac bani, lasă-mă cu asta. N-am eu bani să încep o afacere, îți trebuie mulți bani să începi o afacere. Da? Astea sunt credințe limitative de obicei. Și astea sunt bine îndesate de către părinți, cultura în care trăim, etc., în modelul nostru de viață. Eu le zic viruși. Sunt niște viruși în softul nostru. Noi ne naștem cu un soft perfect. Fiecare dintre noi avem toate dotările să facem tot ce ne dorim. Avem niște de bază perfecte. După care intervine această avalanșă de viruși și care la un moment dat preiau controlul. Și la un moment dat, atunci, exact în momentele când e important să iei cele mai curajoase decizii, apar aceste țațe, să le spun așa, aceste țațe care stau de vorbă cu tine și spun: ai mă, o să râdă lumea, nu se poate așa ceva, cum să faci așa ceva? Nu, hai să ne calmăm, mută. Noi suntem oameni serioși. Asta a fost și esența pentru care am pus, adică intenția cu care am pus titlul, cu oameni serioși, pentru că de fapt dacă ne uităm clar la noi, noi nu suntem într-un anume fel. Analiza tranzacțională spune că suntem 3 feluri de euri: părinte, adult și copil. Blocajul într-una dintre ele e cumplit. Jonglarea prin toate, inclusiv prin copil care se joacă, e foarte benefică. Bineînțeles, în acord cu situația. Și acum, vă invit, eu am vorbit și cu Alina înainte, dar vă invit să vă scrieți. Nu e musai nimic. Deci vreau să spun de la început. Nimic nu trebuie. Nemții au o zicală, eu de când am auzit-o de vreo 15 ani, mi-o spun ca pe o mantră și m-a ajutat foarte mult în viață. Nu trebuie decât să murim. Restul este opțional. Deci nu e musai să faceți nimic. Vă invit, dacă vreți să faceți asta, e un exercițiu interesant, mai ales că suntem în piața publică. Nu mă aștept ca nimeni să dezvăluie nimic din toate astea. Dar vă invit să vă scrieți dacă vă simțiți în prezența unei credințe limitative în acest moment sau dacă astăzi v-a trecut una prin minte. Să vi le notați, să vi le scrieți jos. Dacă v-a trecut vreuna prin minte astăzi.
Acum I'm holding the space, adică nu tac că n-am ce să spun. Bun. Și acum să ne gândim la ele. Ele sunt ce simțiți în corp. Citiți-le în gând. Ce simțiți în corp? S-au schimbat fețele. Da. Căldură. Arsură. Căldură, da. Adică, în momentul în care ai scris, ce fel de căldură, dacă pot să întreb? Da, mai ales în plexul solar, în zona feței, multă căldură, da, deodată, foarte puternică. Te-a pălit. Și căldura asta este una favorabilă sau una care te dezechilibrează un pic? Mă dezechilibrează. Deci este un val de căldură care te-a prins așa un picuț. Da. Ok. Mulțumesc frumos pentru deschidere. Altcineva, dacă mai vrea să... Deci încercăm să facem workshop. Am zis să nu fiu doctor docent, că nu sunt. Da, pentru mine a apărut o rigiditate. Aha. Adică este o tensiune musculară. Când m-am gândit la lucrurile respective și de obicei apare aici, în numeri. Să stau mai drept și să mă mobilizez. Nu trebuie decât să murim, restul e opțional. Da, deci am înțeles. Deci ți este de bine să faci ceva ca să-ți vrei, că teoretic vrei să scapi de ea, nu? Adică vrei să nu mai fii acolo. Ok. Da. We'll be back to you soon. Dacă mai vrea cineva să continue, mulțumesc mult, Alina, pentru deschidere. Vlad, acum, dacă mai vrei să fii și tu guinea pig, I am grateful. Nu vreau numai să spun că avem și chat-ul la dispoziție pentru cei sau comentariile pentru cei care vor să scrie. Wonderful, minunat. Bun. Alina, pentru că tu ești tot coach și pentru că noi suntem într-o relație de lucru de vreo câteva luni bune de zile și ne cunoaștem, îmi permiți să te invit să ne jucăm puțin împreună? Sigur. Ok. Bun. Vă rog, nu încercați asta acasă. Este un disclaimer. Nu încercați cu cei dragi, nu încercați că poate ieși cu tam-tam, ea trebuie gestionată într-un anume fel. Alina, poți să-mi spui, dacă nu poți să-mi spui înțeleg, poți să spui sau poți doar să o gândești, acea credință? E posibil să o spui în spațiu public, acea credință limitativă? Da, este despre a face suficient de multe lucruri. Adică, în final, este despre când pot să mă odihnesc. Am făcut suficient pentru practica mea sau am făcut suficient pentru rolul meu de mamă și când îmi dau permisiunea să mă odihnesc. Deci, credința ta limitativă sună cum? Bună, Luiza! Da. Credința sa limitativă sună cum? Nu am făcut suficient de multe lucruri astăzi pentru practica mea. Îmi permiți să ne jucăm puțin cu chestia asta? Să-i schimbăm, să ieșim din ea? Bun. Deci îți propun că suntem amândoi pe o scenă de operă, da? Și îți propun să discutăm mai departe în regim de operă pe această chestie. Ești de acord? Putem încerca. Da? Nu, că nici eu nu. Stai puțin, că și eu cânt jazz, nu cânt operă. Deci am mers și eu în zonă de disconfort. Am zis că dacă te bagi este... Ok, deci... Alina, te rog, spune-mi care-i problema ta? Am așa de multe cu care să încep. Le simt. Începe cu cea pe care ai renunțat-o anterior. Nu am suficiente ore în zi și nu fac suficient de multe lucruri pentru business-ul meu. Ar trebui să faci. Nu să răspund la telefon. Ok, asta se cheamă legalizarea accidentului, da? Ok, dar putea să... Alina, asta se face în temă. Nu să răspund la telefon. Deci știi, ca să rămâi în temă puțin, nu ești în convenție, da? Vai, telefon!
sună! Super, super, super. Spune-mi, te rog, care de fapt problema? Cred că îmi propun prea multe lucruri într-o zi. Ok, putem să ne oprim acum. Ne dăm jos de pe scenă puțin și te uiți către scenă acum și spunem așa, cum ți se pare acum? Deci ce vezi? Ce vezi acolo? Multă dramă. Multă dramă și te întreb dacă e necesar. În niciun caz prostarea noastră n-a fost necesară, asta te asigur. Deci asta a fost un exces controlat sau nu. Așa, și ce altceva? Cum a fost doamna de pe scenă? Soprana Alina, cum a fost? Demonstrativă. Mm-hmm. Îndurerată. Mm-hmm. Da. Și ce ar avea de făcut să iasă din dramă? Să cânte, de exemplu, într-o operă comică? Haide tu, te iei prea în serios. Serios. Mâine e o altă zi. Ok, ok. Și dacă ar fi acum să ieșim cu totul de pe scenă din orice fel de operă și să suntem noi, Alina, și îți mulțumesc mult, mult că ai intrat în prosteala asta pe care am propus-o. Jucăușenie, ce prosteală! Copiii se prostesc, e mișto să ne prostim și noi, e foarte important, adică să nu fie așa de serios, bineînțeles cu ghilimele. Întrebare, ce crezi că e posibil, de fapt, pentru tine să faci? Ca să nu mai ajungi în acest punct cu tine. Ce ar fi posibil? Să-mi setez obiective realiste. Ok. Asta însemnând câte? Mai puține, că acum cred că sunt vreo 5-7 pe zi. Așa, deci sunt 5 pe zi. Da. Cam câte ar fi doable, de fapt? Well, probabil ca să și respir, aș zice un maxim 4, deci da, probabil mai realist 3. În funcție și cât de mari sunt acțiunile respective, dar să fiu mai realistă cu timpul care îl presupun. Aha. Și să nu mă las tiranizată de numărul de task-uri pe care le-am de făcut, dar mai mult să fie despre cât timp îmi ia și să mă uit la partea plină a paharului. Și cum o să relaționez când o să apară iar doamna dramatică? Păi, în primul rând, cred că acum, după ce mi-ai băgat imaginea asta în cap, o să pot să, dacă mă recunosc ajungând în momentul respectiv sau în acea credință limitativă, o să încep și o să zic: vai tu, din nou a apărut! Ce-a zis Dan? Da, cea mai bună soluție este un fel de detașare, da, și e foarte fain ce zici. De fapt, atâta e forța lor. De fapt. Ele sunt puternice când sunt serioase, de fapt. Ok. Bun. Mulțumesc mult, Alina. Wow, sunt un pic obosit. Cum a fost să vedeți așa ceva? Sunt curios cum a fost pentru voi. Accept orice păreri. Chiar și ouă, roșii, că toți suntem la operă. Din punctul meu de vedere, e Alina adorabilă. N-am văzut asemenea valențe la ea. Știi care e faza, Vlad? Când lucrezi, întotdeauna și când lucrezi, ce am văzut eu în timp, când lucrez cu actorii și după aceea când am lucrat cu oameni din organizații care ei zic că nu au talent actoricesc, este o resursă fantastică de creativitate în fiecare, în momentul în care setezi un cadru generos. Deci mulțumesc, Claudia, în momentul în care setezi cadrul generos, cum a fost în acest caz, ceva total în afara logicii, operă, adică nu presupunea neapărat chestia asta. Și în momentul în care setezi un cadru generos, cumva lăsăm jos ego-ul. Asta ce vă spun acum este un studiu pe care l-am citit chiar astăzi,
făcut pe pianiști de jazz, cărora li se monitoriza activitatea creierului. Și în momentul în care improvizau, când intrau în partea de improvizație, creierul central, ăla super judgy, era total absent. Ego-ul era jos. Ei erau pur și simplu într-o stare de conectare cu toate resursele lor, mai puțin cu dictatorul, care de obicei spune și zice, nu, Alina, ce ai făcut tu astăzi? Așa se pierde vremea la vârsta asta? Da, deci... Sau celălalt în care, vai tu, te vede o lume întreagă, te faci de râs. Puștați-o de aici! Și până la urmă vorba unui prieten. Și până la urmă ce a zis lumea? Da? Pentru că despre asta e vorba. Bun, ideea este următoarea. Și atât actorii cât și oamenii obișnuiți, pentru că cu toții jucăm de fapt roluri, avem mai multe fațete ale eului. Urmașii lui Jung prin anii 50 spuneau we are not one, we are many. Noi suntem mai multe feluri de euri. Și nu vorbesc acum numai de cele 3 stări ale eului, cum zicea Eric Berne în analiză tranzacțională, ci de mai multe feluri cu care ne conectăm cu ceilalți. Dacă vă aduceți aminte de ultimele 4-5 conectări din ultimele zile, este imposibil să repetați același gen de conectare cu o persoană diferită. Adică suntem diferiți cu fiecare om diferit din viața noastră. Adică relaționăm diferit. Și asta este o parte din noi care este asta dacă suntem flexibili. Pentru că, nu așa, există și acei oameni serioși care sunt blocați într-un singur fel de a fi, adică oameni care, cum le spun eu unor manageri, să știi că tu pari manager care faci și duș în costum de manager. Adică există la un moment dat un tip de blocaj și de obicei asta este în... Știi că cele 3 stări ale eului, părinte, adult, copil, e ca un om de zăpadă așa, înseamnă, cum spuneam, să treci prin toate. Părintele, de exemplu, e ăla care poate fi ori drijuliu, ori foarte autoritar. Adultul e ăla care e aici și acum prezent și care le face pe toate. Dar cât de nasol poate să fii îndrăgostit în adult? De exemplu, ce face adultul? Draga mea, câte lumânări vrei să iau? Cina cât să dureze? 30 de minute? Treaba cealaltă după cât? Da, ok. Aș vrea să știu, nu? Deci, cum ar fi ca un adult să gestioneze acest proces? Cum ar fi ca, de exemplu, ca să luăm pe partea bună, cum ar fi ca un parte de copil să fie implicat într-un brainstorming pentru un new business sau un new product? Și pentru asta există tehnici. Tehnica celor de la Apple este, da, sunt 2 etape. Da și urmată de da, dar. Adică da și, spunem toate tâmpenile din lume, timp de o oră, după care facem stop, creativitate și facem evaluare. Da, dar. Activăm un tip de creier, după care activăm celălalt tip. Pentru că ele sunt complementare și nu prea merg bine împreună. Adică în partea și noi când improvizăm foarte mult în teatru, improvizăm jucându-ne foarte mult, după care punem stop când simțim că s-a cam jucat tot ce se putea juca și începem să facem narrowing. Începem să strângem lucrurile și să vedem ce rămâne din ce le-am jucat. Și știți că, de fapt, tot procesul ăla rămâne vizibil. Am o prietenă, regizoare, care a creat un spectacol frumos de 1 oră și jumătate. Invitată la un festival, a trebuit să-l reducă la 35 de minute. Toată lumea a zis, ce secvențe frumoase se taie. Vreau să vă spun că juriul a venit după aceea și a spus, este incredibil, cu toate secvențele care au fost tăiate, se simțeau în dimensiunea spectacolului. Adică oamenii aveau tot parcursul pe care îl făcuseră până atunci și asta în teatru se cheamă că, virgulă, calitatea procesului se regăsește în calitatea produsului final. Cu cât procesul este mai intens, creativ, deschis, vulnerabil, cu atât ceea ce iese păstrează toate acele calități. Nimic nu se pierde, de fapt. Nu mai vezi toate detaliile, dar nimic nu se pierde. De aceea și în procesul de coaching, ca să revin la coaching, calitatea procesului divers se vede în multitudinea de soluții pe care le găsești. Evident că cu cineva care e în durere și în, nu știu, în dramă și în dezechilibru, nu o să fac joculețul pe care l-am făcut tine, Alina. Evident că nu o să încep, o să fac o oglindire, asta e o altă tehnică foarte bună din teatru, pe care a luat-o după aia NLP-ul și s-a folosit de ea. Deci e oglindirea, adică o să intru în sincronizare cu starea ta pentru ca a putea îți creezi spațiu perfect pentru starea ta și de acolo pornim. E ok, putem să ajungem chiar și la jucăușenie, dar în principal e o vorba de adaptarea la situație. Este ca în improvizație, unde de fapt ce se întâmplă în improvizație?
Play with what's in front of you. De exemplu, tu ai vrea ca colegul tău de scenă să fie mai dinamic, mai cu umor, dar în seara aia e tăcut. Mai anost, așa. Nu poți decât să te racordezi la ce ai în fața ta. De exemplu, eram în gară, nu știu unde, mergeam spre gară, plecam de la un client, prin Câmpina, nu știu până, nu știam unde e gara. Și căutând gara, mă duc către un om. Nu vă supărați, mai aveam 10 minute și pleca trenul. Nu vă supărați, unde este gara? La care omul dacă o luați, am zis mulțumesc că am pierdut trenul, e ok. Deci, apropo de oglindire, asta se întâlnește și în vânzări, nu? Asta de obicei o dau managerul de vânzări. Cel mai important lucru este să pornești de la oglindire, adică de la cine este în fața ta cu adevărat și pe urmă să schimbi viteza. Dar nu poți să produci schimbare decât dacă mai întâi oglindești. Dacă îți dai tu mai jos turația în funcție de cel din față care e mai jos, sau dacă ridici un pic turația pentru că cel din fața ta e mai up. Sper să aibă sens ce vă spun. Toate aceste lucruri pe care le-am regăsit ulterior în NLP, în școala de coaching, culmea, eu le luasem din teatru, din lecțiile de improvizație ale Violei Spolin, etc. Deci acestea sunt, dacă vreți, resurse care sunt la îndemână pentru noi toți de a ne conecta mai ușor. Pentru că ce face jocul, de fapt? Creează prezență. Nu poți să te joci absent, nu? Ați văzut cum se joacă și tenis. Ha! Ha! Adică e o chestie de... Nu poți să joci așa tenis, da? Nu poți să faci așa, să te gândești facturile alea când le plătesc, nu? Nu poți să fii prezent, să joci o scenă dramatică și să se vadă că nu ești ok. De altfel, apropo de focus, asta este un alt capitol foarte important pe care l-am din actorie. Cred că printre primele sesiuni pe care le fac în cursurile mele de leadership în organizații, introduc punctul de concentrare. Și vă rog să vă imaginați vă imaginați pentru că suntem cu toți în fața ecranelor. Următorul exercițiu. Am în sală, să spunem, 20 de oameni. Pe 10 îi ridic în picioare, pe 10 îi păstrez pe scaune. Celor care stau pe scaune și celor care stau în picioare le dau o primă indicație. Noi ne uităm la voi, voi vă uitați la noi. Și tac. 1 minut, 2, 3, 4, 5. Curând, cei care sunt în picioare, vă imaginați, nu? Încep să se oprește puțin respirația, de obicei, se gripează musculatura, încep să transpire palmele și când spun stop, îi văd, zic, stați puțin, dar ce se întâmplă? Pentru că noi ne uităm la voi, voi vă uitați la noi. De fapt, după aceea, în partea a doua a exercițiului, explic ce se întâmplă. Păstrez aceeași poziție, noi ne uităm la voi, voi la noi, și celor care înainte stăteau doar în picioare, le dau să numere câte becuri sunt, de exemplu, sau câte prize, sau câte culori de pantofi sunt. Menționând că noi ne uităm la ei în continuare. Dintr-o dată, corpul capătă o naturalețe, ei se întorc, numără becurile, unul vine 15, 13, 15, 13, bun, zic stop, nu, asta e important, de obicei, și aici se încheie exercițiul. Asta este puterea punctului de concentrare. În prima parte a exercițiului, punctul de concentrare este pe sine. Ce fac cu mâinile? Am o scamă aici sau ce e asta? Nu știu, mă rog, așa. Deci punctul de concentrare este pe... Am făcut un accident acum, pentru ca să nu adormiți. Punctul de concentrare este pe sine, adică e... Ce fac, cum zic? Imaginați-vă un actor care ar intra, Hamlet, cu craniul în mână, da, n-am un craniu pe aici, n-am, așa, care ar intra cu craniul în mână, așa, și ar spune, cum să zic, și s-ar gândi așa. Oare m-am încheiat bine la pantaloni? Ăștia mi-ar fi pus apă în paharul ăla? Se vede instantaneu unde e focusul, că e pe sine. Și de obicei spunem că nu trece rampa. În partea a doua, în care ești focusat pe orice altceva în afara ta, în speță pe client, când acum vorbim de coaching, în speță, dacă ești manager, pe angajatul tău, pe cel care e în fața ta, cu care vrei să discuți, cu care vrei să rezolvi o problemă, dacă ești total focusat acolo, se simte această stare de prezență în care poți să faci oglindire, în care celălalt se simte ascultat și energiile se nasc mai ușor. Pe când dacă, de exemplu, vine angajatul la tine și în birou să discuți ceva și tu zici, da, spune, te ascult. Și dai un mail, da? Spune, te aud, da, zi. Da, focusul tău este pe mail și celălalt nu se simte acolo. Nu putem să avem focus decât pe câte unul pe rând. De aceea, de fapt, o repetiție bună creează o hartă a punctelor de concentrare care îl ajută pe
actori, cântăreți, etc., să aibă un traseu foarte clar stabilit de interes și care pe el îl ajută să se relaxeze și să-și dea drumul la toată creativitatea, pentru că de obicei dacă ești foarte bine, dacă ai reușit să faci asta, nu știi exact ce faci. De aceea ai nevoie ca cineva să spună după spectacol cum a fost. De aceea ai nevoie ca cineva să spună după ședința de coaching cum a fost. Pentru că tu dacă ești în control, practic tu ești cumva în tine. Ce face această jucărie? Nu știu dacă are sens, eu merg pe repede înainte să folosesc la maximum ora asta. Dacă vrei să fii în control, cum eram toți la începutul procesului de coaching, când ne-am certificat și așa, cred că toți am trăit chestia asta, nu cred că numai eu am trăit-o. Ești tentat să pui, zice celălalt din fața ta, am o problemă, nu știu dacă să mai stau la acest job sau să schimb. Instantaneu, dacă faci focusul greșit și îl pui pe tine, cu ce să-l ajut? Doamne, ce aș putea să-i spun? Cu ce să-l servesc? Cum să-l conciliez? S-a terminat orice urmă de posibilă colaborare dintre cei doi. Pe când dacă stai acolo prezent și întrebi ce e asta pentru tine, cum e, ce e la jobul ăsta, ce ar însemna un job nou, care e presiunea pentru tine și pur și simplu stai și atenție, ăsta e cuvânt magic pe care copiii îl iau. Dacă stai în curiozitate, dacă reușești să stai în curiozitate, nu în soluționare, soluționarea înseamnă presiune pe mine, înseamnă punctul și presiunea, focusul pe ce ar trebui să fac eu pentru el, pe când curiozitate înseamnă cum este el, ea, oare ce spune acum, cum i s-a schimbat temperatura corporală, cum spunea Simona, s-a dus căldura aia sau presiunea aia, este o disonanță când pun întrebarea asta, s-a gripat corpul? Pur și simplu notificarea unei stări, și cred că știți cu toții, că cu toții lucrăm cu asta. Când i-am spus unei cliente recent, ți s-a schimbat tonul vocii când vorbești de călătorii, ai început să râzi, ți-a ieșit din tine și a zis, da! Și pe urmă am ajuns la niște soluții foarte bune de business, pornind de acolo. Adică a ajuns. Pentru că ce facem noi știți bine că nu este soluționare pentru celălalt. Bun. Sesiune de întrebări și răspunsuri. Right on time, ca să zic așa. Înseamnă intuiția. Dacă am stat focusat și te-am oglindit. Da, eu mă întrebam, mi-a plăcut foarte mult jocul pe care l-am făcut cu vocea și mă gândeam că mi-ar fi util să am mai multe idei sau sugestii în direcția asta despre cum mă pot juca cu cineva, mai ales în momente în care simți că vrei să rupi seriozitatea sau vrei să aduci o altă perspectivă și asta a fost, folosirea vocii este una. Ce altceva mai putem face? Păi folosirea vocii o să fie despre sesiunea următoare, că imediat o să vă spun despre ce e vorba, pentru că acolo e ceva specific, ceva mult mai special și complex decât putem atinge acum, ea fiind un instrument în sine, adică e întregirea instrumentului care este corpul. Corpul este, de fapt, cum să spun eu, acel minunat instrument. De exemplu, Alina, îți dau un exemplu din ce am făcut eu, ca să fie un exemplu personal. La un moment dat, un client era blocat în faptul că mediul lui de fiecare zi este total anos și nu se mai regăsește. Și atunci ne-am ridicat în picioare și am început să mergem prin casa lui. Te rog, du-mă și arată-mă. Și ce luăm de aici? Păstrăm ceva aici din chestia asta? Unde o ducem? Hai să o ducem. O ducem acolo. Și ce punem aici în loc, știi? Și dintr-o dată mă apare asta care într-un joc video și mersul ne-am ridicat de pe scaune din fotolii. Eu cred că o ședință sănătoasă de coaching are loc foarte puțin pe scaun sau în fotoliu. Cred că are loc în mișcare, în picioare, la gătit. Este un coach care face coach în alergare, coaching. Sunt mai multe formule în care poți. Deci eu asta, de exemplu, am făcut odată și a funcționat foarte tare. Și când am ajuns într-o anumită cameră unde erau niște probleme, acolo, într-adevăr, au fost și mai adânci dezvăluirile. Pe urmă, ce am mai considerat interesant au fost diferite tipuri de povești. De exemplu, am făcut o poveste pe care să mi-o spun începând de acum până peste 15 ani. Și la fiecare an mergeam în alt punct din încăpere. Aveam niște hârtiuțe pe jos pe care le scriam și spuneam peste 2 ani. Am ajuns aici. Acum, peste 2 ani, fac asta. Peste 3 ani, deja sunt aici și am făcut asta. Peste 4 ani am făcut asta. Dintr-o dată, din nou, plasarea corpului în diferite ipostaze funcționează. Nu știu dacă ți-am răspuns la întrebare.
Știi tu, toate ideile sunt utile pentru că aduc perspective noi. De asemenea, puteam să spun, Alina, de exemplu, ție, să facem exercițiu cu dans oriental. Te invitam la o chestie, da? Te invitam și spuneam, hai, te rog, Alina, spune-mi care este problema ta, da? Da? Și dacă începeam chestia asta, se ducea tot în zona aia, nu? Care, de fapt, scoteam vampirul la lumină. Pentru că, de fapt, vocea aia este o voce serioasă, care, de fapt, este complet țață. Încă o dată, spun, îmi pare rău că folosesc cuvântul ăsta, pentru că nu are argumente, de fapt. Nu sunt argumente acolo. Sunt chestii care îți rătează entuziasmul și energia și te bagă în stare de disonanță, ceea ce nu permite nici măcar opțiuni bune. Deci, eu cred că dans, mișcare, muzică, în general, eu dacă am o zi proastă, de exemplu, mă trezesc cu o energie mai joasă, cum am trezit astăzi, că am făcut ieri doza 3 de vaccin și m-am trezit și am zis, aoleu, cine m-a pus să fac doza 3 înainte de workshop? Dar ce am făcut? Am aici un mic studio, am pus mâna pe microfon, am dat drumul la stație și am cântat vreo oră, până când am simțit că o să vină din moment în moment vecinii la ușă. Și în momentul ăla eram gata în antrenament. Cred că, coach-ul, e important să fie foarte antrenat. Nu însă să vină cu starea de acasă. Asta este ce vreau să menționez. Nu cred că e important să vii cu starea de acasă. De asta eu nu sufăr unii ilustre staruri americane, să zicem așa, care intră din start și zic everybody hands up! Now! You can do it! Deci, în momentul în care văd așa ceva din mine spune nici măcar de-abia am băut ceaiul, don't make me, adică dacă știam începeam cu un whisky, nu mă lua așa, știi? Și cred că e foarte important să faci acordul cu acest gen cu energia din fața ta. E important să fie antrenat, adică să fie disponibilă energia și asta, și aia, și asta de dans, și asta de cântat, să fie toate disponibile ca niște haine pe umerașe. Ca în culise, când actorul are mai multe haine pe care poate să le îmbrace. E important să fie disponibile, dar nu prezente. Pentru că eu m-am trezit că am primit feedback de la un client. Pentru că eu făceam cum fac acum, în picioare, coaching. Mi se părea mie că sunt mult mai prezent, că stau în picioare, am energia, vocea vine din tălpi, ceea ce e mișto, da, e frumos. Doar că omul ăla era foarte low emoțional și eu începeam, bună, cum ești? Ok? Da? Bun, ce lucrăm azi? Care e subiectul? Deci îți vine să fugi. Eu când mă uit la mine și mă gândesc cum arăta acea sesiune, îmi vine și acum să o iau la fugă și e jenant. Pentru că, în mod normal, ar fi fost util să iau laptopul, să mă așez frumos cu el în coală și să pornesc de acolo. Și eventual să ajung și în picioare, dar odată cu el. Deci cred că procesul de însoțire înseamnă să preiei energia care vine către tine și să o ridici acolo. Exact cum eu preiau un actor pe care îl distribui într-un spectacol și îl duc către personaj. Nu îi plasez pe gât un personaj așa cum îl văd eu. Îl construim împreună. Un Hamlet făcut de 2 sau 3 oameni diferiți arată complet diferit. Același text, aceeași mișcare în scenă poate, dar energia e diferită, ritmul este diferit. De ce nu ar fi la fel și cu un client cu care lucrezi? Adică e totul absolut diferit. Nu știu, sper să nu fi vorbit aiurea. Dacă mai sunt întrebări. Nu, chiar aș vrea să spun apropo de asta, de momentul în care mi-ai creat o imagine mentală foarte, foarte puternică, dacă ți-aduce aminte. M-am tot gândit dacă să spun, dar zic, hai să spun. A fost un moment în care mi-era frică să mai cânt pe scenă pentru că aveam niște fantome așa ale trecutului, încă rămăsesem în energia așa de copil. Am avut la un moment dat niște profesoare destul de serioase, exact cum ai zis tu la început. Și într-un moment așa de intimitate i-am povestit lui Dan, uite că am problema asta și el spune, păi cum mai Simona, tu ești așa talentată și ești așa faină și ai așa de multe de zis, toată lumea vrea să se bucure de ceea ce ai tu de dat, hai să facem ceva. Și îmi spune la un moment dat, uite, data viitoare când ești pe scenă, îți imaginezi așa că se deschide un dulap așa vechi, cu niște capete de doamne așa în vârstă, pline de păianjen și ies, Ciobanu, nu cânta, nu este bine. Am râs atât de mult, ne-am amuzat, cu lacrimi, a fost atât de
puternic, o amintire atât de puternică, dar ce am trăit, am și râs, m-am și zguduit în corp, deci am integrat-o cu toate simțurile, așa, și de fiecare dată când trebuie să mă expun, mă ajută chestia asta și acum în online, mă gândesc că toată lumea așa, sunt așa niște fantome care ies putrezite din dulap și îmi spun, nu fă asta, nu este bine, vei primi 5 lei. Știi că mereu ne amuzam de... Ciobanu, nu? Ciobanu, nu face asta! Da, deci în momentul în care scoți vampirul la lumină, într-adevăr, e mult mai simplu, pentru că de fapt este un vampiraș, nici măcar nu se duce. Îți mulțumesc, Simona, pentru ce. Cu plăcere, da, mi-am adus aminte și râdeam singur. Da, a fost... by the way, am o foarte bună prietenă piaristă, care la începutul carierei, eu sunt și am mare amator de modă. Am făcut și un master de styling și îi spuneam acelei prietene ale mele, am avut așa cum mă vezi tu pe mine, m-a întrebat ea. Hai, Dan, că tu ești creativ. Cum mă vezi tu pe mine? Că nu prea merge nimic. Și am zis, păi dacă ești PR de babe. Cum adică PR de babe? Zic, păi uite-te cum te îmbraci. Uite-te puțin, hai în oglindă. Deci zici că e de la pension secol XVIII. Tu așa te duci, asta e. Acum, nu o să-i spun numele, că nu e aici, acum este un adevărat spectacol. Adică este una și firma ei a crescut absolut. Nu spun că din cauza asta, Doamne ferește, nu, dar spun că întotdeauna un mic, acolo unde pare mic blocajul, este ca diferența aia de un grad în perspectivă. Un singur grad în perspectivă înseamnă altă direcție. Dacă schimbi o chestie absolut măruntă, cum ar fi culoarea părului sau modalitatea în care, vezi, într-un an, 2, 3, ești pe cu tot o altă cărare, de fapt. Și asta, de fapt, e foarte valoros. Și de aceea eu iubesc în coaching pașii mici. Pentru că, de fapt, ei se bat cu voce de sabotaj care spun că nu se poate decât cu schimbări masive, dom'le. De mâine facem cură de slăbire 10 kg pe săptămână. Și știm cu toții că nu se poate așa ceva, că înseamnă că... Și atunci pașii mici ar fi poate 2 pe lună. Dar ăia făcuți fermi, celebrați din când în când, făcut party când ai mai dat jos unul, mai mâncat prăjitură când mai dat jos. Adică anumite chestii, anumiți pași care se fac. Vreau să nu mă grăbesc să închid înainte să anunț că asta este o serie care a fost doar introductivă acum. Urmează ca pe 7 decembrie, mi se pare, dacă nu mă înșel, pe 7 este următoarea sesiune pe care o facem, să o am ca invitată chiar pe Simona, aici de față, cu care o să lucrăm un pic mai mult specific pe voce. Simona, pentru mine, a fost prietena și profa și, cum să zic eu, partenera de joacă care m-a făcut prin cântec, să-mi depășesc toate fricile. Deci e mai mult decât cântat și ea acum are și un curs online care merge foarte bine, câte știu eu. Aș și lucra la el de o să iei ochii. Nici nu ne-am văzut, Simona, o vară întreagă, că ai stat și ai muncit acolo. Da. Așa? Și Simona va fi următoarea mea invitată data viitoare pentru a vorbi specific de voce. Și eu o să articulez ce înseamnă vocea în emisie actoricească, cum a fost pentru mine ca actor, când am decis chiar să renunț o perioadă din cauza că nu aveam emisie bună și nu se auzea și nu impacta ceea ce făceam. Ce înseamnă, de fapt, să ai impact cu vocea, de unde vine, cum se face. Simona are mai multe, să sperăm că facem cât de multe într-o oră, pentru că ce are Simona e de săptămâni de lucru. Deci asta vreau să fie înainte să închidem, să spun că vreau să continuăm cu o serie de invitați care o să aducă mai multe perspective despre ceea ce însemna prezența personală, pentru că, de fapt, despre ce vorbim aici este o mai mare abilitate de a relaționa. Jucăușenia, de exemplu, inclusiv în situațiile dramatice, face lucrurile mai ușoare, mai digerabile. Vorbim despre un instrument mai bine pus la punct, corpul nostru, care să fie capabil de conectare mai rapidă și mai completă cu cel din fața noastră pentru a oferi cel mai bun suport. Vorbim de fapt de a ne upgrada permanent. Pentru că actorii mari care sunt mari sunt permanent înapoi în improvizație, sunt permanent înapoi la școală cel puțin o dată pe an. Actorii cu adevărat mari nu se opresc niciodată din învățat. Cred că și coachii care vor să rămână profesioniști nu pot să spună vreodată stop. Gata, am învățat de toate. Nu mai știu, nu mai fac nimic, nu mai citesc nimic. La câte instrumente am, îi rezolv pe următorii 50 de ani pe toți clienții mei care vin acolo. Deci cam despre asta e vorba. Dacă mai sunt întrebări. Aș completa eu 2 lucruri. Gândind seria asta legată de tot ce înseamnă tehnici creative și mai ales legătura cu artele spectacolului, am nimerit-o?
Da. Bine. Așa. Practic, în mintea mea rațională, care funcționează ceva mai bine decât corpul emoțional, aveam două idei importante. Una, faptul că pentru un coach fiecare întâlnire e ca un rol și felul în care intră în rolul ăla e extrem de important, inclusiv din perspectiva gestionării emoțiilor, din perspectiva de a înțelege procese paralele, din perspectiva de a înțelege transferanțe, din perspectiva de a înțelege diferite dileme etice. Și ăsta e un aspect. Al doilea e cel pe care mai degrabă l-ai atins tu în întâlnirea de astăzi, legat de filtrele pe care le avem în momentul în care intrăm într-o sesiune de coaching din postura de client și mai degrabă avem o voce rațională, avem niște blocaje, avem o dificultate, uneori, nu de fiecare dată, de a exprima nevoile pe care le avem și atunci diferite soluții creative, fie că este ceva din teatru, fie că e ceva din operă, fie că e plimbatul, fie că este alergatul, ce spuneai tu, lucru cu caii, ce am discutat în altă sesiune, fie că este lucru cu poze, cu dans, cu tot felul de alte elemente creative, ajută să eliberăm niște blocaje, să dăm jos niște filtre și să ajungem într-un fel sau altul la esență. Și din punctul meu de vedere, exemplu cu Alina a fost fenomenal. Practic, tot ce are de făcut ea este să renunțe la 4 din cele 7 lucruri pe care le face, iar cele 3 care îi rămân să îi le dea lui Sebi. Și viața ei va fi perfectă. Da, nu putea. Deci mă întrebam când vine sarcasmul, Vlad. Deci chiar mă întrebam unde a fost, de ce a dispărut? Din cauza ploii, anotimpul bacovian? Ce s-a întâmplat? Da, dacă m-aș apuca eu să vă cânt, ar închide lumea calculatorul și ar pica netul, s-ar produce pana aia de curent. Asta de care este vorbește credința toată lumea. ta limitativă. Dacă pe tine te-aș fi pus într-o piesă japoneză, zic, Vlad, care e problema ta? Da, de exemplu. Dacă e pe poate acolo erai un timp un pic mai serios, de exemplu, nu? Da. La probleme din astea mă pricep. Nu mă puneți să cânt. Super, deci vezi, e fenomenal, mulțumesc Vlad pentru intrat în joc, e fenomenal că de fapt noi avem această nevoie și cred că anxietatea asta, că nu întâmplător am menționat-o, pe care o tot dobândim în lumea asta a pandemiei în care ne tot în circul ăsta general, deci cred că anxietatea asta nu poate fi depășită și mă bucur că în ultima vreme am tot mai multe organizații care vin către mine exact pe zona asta de playfulness, adică care vin să vorbească exact despre zona asta. Poate fi depășită. Nu că nu poate fi depășită, nu? Poate fi depășit, nu poate fi depășit decât prin playfulness. Asta vreau să spun. Am înțeles. Asta ziceai. Și întrucât Vlad ne-a făcut un display mic de sarcasm, vreau poate să spunem că una din sesiuni va fi despre umor versus sarcasm versus haz. Și va fi foarte interesant să explorăm fix această topică, având în vedere că este o bogăție în noi și fiecare are un talent nativ, unii spre a fi mai sarcastici, alții spre a fi mai alcalini, dar cu toții ne regăsim în umor. Așa e, așa e. Așa e, da. Sunt curioasă dacă Claudia vrea să ne spună ceva sau să întrebe ceva acum la final, cum mi s-a părut, ce ia cu ea. Avem deschis și Bună chat-ul, seara. dacă cumva e mai simplu. Da, sunt încă la birou, de aceea îmi cer scuze pentru absență, dar v-am ascultat cu atenție, mi s-a părut foarte, foarte interesant și abia aștept și următorul workshop. Chiar iau cu mine fiecare idee, sinceră să fiu, de la fiecare dintre voi și cred că am la ce să mă gândesc de aici încolo. Multă inspirație. Asta este
asta iau cu mine și vă mulțumesc din suflet. Mulțumim frumos! Fain. Da, it's good. Feels good. Să știi că ai... Dacă mai sunt, nu știu, ceva, ne-am apropiat, am făcut chiar o oră. N-am avut nici PowerPoint, Vlad, îmi pare rău, o să-ți fac un PowerPoint. Nicio problemă, da, asta mă gândeam acum, n-am reușit să prind toate punctele prin care ai trecut cu viteză, dar mă bazez că poate cei care ne-au urmărit iau câte ceva și comentează ca să avem și o referință scrisă și dacă vine și un sumar vizual după aia, va fi excepțional. Eu am un material din care o să aleg câteva chestii, pentru că pe cele pe care le-am spus acum și o să le dau mai departe și după fiecare sesiune o să dau materialele respectivei sesiuni, ca să fie... Super! Da. Mulțumim tuturor! Mulțumim! Mulțumim foarte mult și vă așteptăm cu noi din nou pe 7 decembrie. Da? Când o să ne... Simona, voi fi your guinea pig. Deci dacă vrei să lucrezi cu mine, o să fiu ușor tot de Guinea, așa cum Și eu, cu drag. Da, bineînțeles. Doamna soprană, bineînțeles. Noua soprană din gașca noastră. Dacă aveți nevoie de anticântat. Nu, de tenor care să ne ancoreze, că asta ești tu, Vlad. Alina, nu știu cum se cheamă, eu vorbesc de convingeri limitative. Când ai convingerea că n-ai nicio limită, nu știu cum se cheamă, am dezvoltat chestia asta la mine și, din nefericire pentru prietenii mei, chiar înclin să cred că aș putea să cânt, ceea ce nu e foarte bine și de fiecare dată mi-au aminte că una din corigențele din școală care am avut-o la muzică. Știu că sunt destul de puțini oameni care n-au ureche muzicală, mă număr printre ei. Ne vedem data viitoare cu Simona, întrucât Simona știe câte ceva și putem explora despre noi înșine. Și dacă te arunci pe mâna Simonei, ceva o să iasă de acolo. Acum, într-o oră vedem ce o să iasă, dar măcar, nu știu, punem o sămânță. Până nu vedem, nu știm. Exact. Da. Mulțumim tuturor! Zile frumoase și bune! Și vouă! Seară bună! La fel, seară frumoasă! Bye. Gata? Au dispărut cu toții? Stai